can't you see? I made a mistake. Sfârșit m-am trezit și eu. Vai, mamă, ce lumină e afară, încă și patisul. Ai. Ok, în fine, hai să vedem poșta. Factură. Nu uita să plătești curentul. Ce curent, n-am nimic. În fine, guvernul ăsta tot îmi fură banii. Dă 3 pagini în față. Adică nimic. Păi dacă nici nu lucrezi și da, practic e nimic, deci nu pot să ăsta. Stai un pic. Bă, vecinul! Ce-i? Scuze de deranj, numai că am nevoie de 3 diamante să plătesc curentul, dacă aveți să-mi dați. Ok, stai că mă uit acum. One eternity later. Uite, am, dar când mi dai înapoi? O să-i dau. Nu, să nu vă îngrijorați. No, bine atunci, no. Vezi că eu-s bătrân, trebuie să-mi strâng, no. Uite. Nu de parcă aveți destui bani, da, mulțumesc frumos. Ce-ai zis că Nu, nimic, mulțumesc frumos. Ok, la revedere. Pa, la revedere. În sfârșit am de să-i pun aici. Dar e asta. Dacă el e așa bătrân, probabil nu gândește bine. Dacă... Am o idee. Vecinul! Ce vrei iară? Am zis, mi-a murit oaia. Și am nevoie de mormântare, cam 64 de diamante. Aveți să-mi dați? 64? Da. Ai de capul meu, mă uit să văd. A few moments later. Deci? Bun, aveți. Mulțumesc frumos dacă îmi puteți să dați, știi? Adică... Și când mi dai înapoi? Am zis că o să-i dau înapoi. Dacă o să mă trăiți încă tot, da? Ok, vi dau. Mulțumesc. Uite, 1, 2, e număr? Nu, puteți să-i dați direct. Păi, dar cum? Ok, no. Bine. Bun, mulțumesc. Nu mai veni. Nu o să mai vin. One eternity later. I'm only human, can't you see? I made a mistake. Please just look me in my face. Tell me everything's okay. 'Cause I got it. Ooh, never be like you. I'm only human, can't you see?